Verific dacă acest iPhone 14 Pro Max chiar este în stare foarte bună, cum l-au pus colegii mei. Da? Vă rog să vă uitați și voi să-mi ziceți dacă se încadrează sau nu la stare foarte bună. Da? Ia să văd și eu. Are ceva urme evidente. Da? Chiar să văd. Ia să vedem. Are ceva zgârturi pe ecran, dar da, este la stare foarte bună. La limita, la foarte bună aș zice. Nu e bubuit, adică nu e scăpat pe jos, ci are doar urme de husă, da? Înspirături de utilizare. Primește și cablu, bateria este nouă, originală Apple, da? Vine cu baterie nouă, originală Apple. Pe site este specificat acest lucru, să știți, da? Dacă vă uitați în descriere, o să vedeți, în descriere baterie 100% originală. Este Apple. Bun, 14 Pro Max comandat de Robert din Saboani. Am mai auzit de Saboani, le-am învățat și eu aici cu voi. Ce să mai... Garanție 2 ani, factură, tot ce trebuie, transportul gratuit, folia este cadou. PSR9.ro